Avem și un papagal, ia uite-l. Papagal în Amsterdam. Noi mergem în ziua asta să vedem districtul de business. Urmează să intrăm într-o zonă de... Ce e zona asta? Dacă sunteți fanii waffle-uri, cum se cheamă astea? Stroopwafels. Stroopwafels. Oana zicea că îi se pare că seamănă cu un miriapod, date fiind... Aceste piciorușe. E cap de linie de la Pipera. Știi că zona Pipera, zona de business, și aici e Pipera, Aurel Vlaicu, habar n-am. Dimitrie Pompeiu. Avem și această clădire interesantă, The Rock se numește, finalizat în 2009. Ne uităm un pic și la dreapta. De fapt, oriunde ne uităm aici în districtul ăsta, vedem atât de multe proiecte și atât de multe clădiri interesante și nu o găsești pentru că e înconjurată de alte clădiri frumoase, de alte proiecte și nu te mai poți bucura de ele. Ceea ce nu mi se pare prea ok, nu? Și atunci de ce mai fac proiectele astea care sunt de milioane și milioane? Uite și tu ce e aici, între cele două clădiri. Suntem pe canal și avem aici mai multe căsuțe. Ia uite ce frumoase sunt ca pe canal. Avem și un papagal, ia uite-l. Papagal în Amsterdam. Iar noi suntem Mood Metaverse și bună dimineața, prieteni metaversați! Acesta este un nou vlog de pe străzile din Amsterdam, de pe canalele din Amsterdam. Am început a treia zi. Voi sper că vă beți deja cafeluța cu noi. Noi mergem în ziua asta să vedem districtul de business, districtul de afaceri din orașul Amsterdam, care este o zonă la periferie. O să folosim mai mult transportul în comun astăzi ca să ajungem acolo și vrem să filmăm acolo. Sunt mai multe proiecte interesante arhitecturale, le-a pus Oana pe hartă, dar am început ziua cu o cafeluță și cu o plimbare pe canal cu bărcuțele cu nebunii. Și uite, acum urmează să intrăm într-o zonă de... Ce e zona asta? E o zonă pietonală în inima orașului. Pare că e o piață. Și pare că e o piață, ia uite, se duce până în capăt. Fii atent cât de lungă e piața asta. Aici bicicletele astea cred că sunt de vânzare, cu diverse accesorii. Wow! Miroase a mâncare, Asian Market, sushi. O fi ceva? Uite, și văd și mulți asiatici. O fi ceva cu specific sau? E ceva oare ocazional sau e... Azi e luni, Cam ciudățel, cam ciudățică zi pentru a organiza un târg așa, o piață. Da, e elegant. Hai să mai mergem și noi să vedem. Uite, lumea mănâncă, se servește, uite, diverse produse, brânzică, niște produse de-astea, niște hăinuțe, niște chinezăriși la ei. Da, foarte interesant. Rămâneți cu noi în această zi, în această dimineață, în această aventură. Mergem spre districtul ăsta să vedem proiectele astea de care vorbeam și mai povestim pe drum. Până una alta, poftă mare la cafeluță acolo. Dacă sunteți fanii waffle-uri, cum se cheamă astea? Stroopwafels. Stroopwafels. Deci astea sunt niște... Sunt discurile alea din... Sunt niște vafe originare din Olanda, specifice, nu? Tradiționale. Le găsiți aici în piața asta. Au caramele între bucăți de... Dicta-i coada, uite, dicta-i coada. Le găsiți și la Lidl. Bineînțeles. Dar astea sunt originale. E șmecherie dacă le mănânci calde, că e chestia aia, se topește, așa e. Se topește pe limbuță, în cerul gurii. Da, le găsiți aici în piața asta. Bă, piața asta e neașteptat de mare. Și le puneți la microunde. Le găsiți în piață aici. Se cheamă strada Albert Kuipers, cred că ceva de genul ăsta. Băi, nu se mai termine, e o piață super lungă, deci pe toată lungimea străzii și e lungă strada asta. Un bazar. Suntem și noi surprinși că nu ne așteptam să dăm de chestiile astea, dar am dat de vafele astea. Și dacă le vreți încerca... Miroase intens. Cât e o bucată? 5 euro? 2 euro jumătate, cea simplă și 3 euro jumătate cât spune ciocolată pe jumătate din ea.
Ok. Noi nu suntem fani, nu le-am încercat. Le încercați voi dacă le doriți. Și uite și aici, ce fac ăștia? Aici sunt gogoși, nu știu ce sunt astea. Patiserii, alte menderii, patiserii. Sunt bune, sunt bune, sunt bune. Degeaba zici că nu ești fan, îți plac. Nu e adevărat! Nu mai minți, frate! Ne aflăm în imediată apropiere a autostrăzii, a centurii autostrăzii din Amsterdam, A10, aici unde se află și sediul central al grupului ING, care se află pe un amplasament lung și îngust de lângă șosea, mărginită pe o parte de cartierul de afaceri din axa sudică și pe de altă parte de zona verde din jurul Nieuwe Meer, noul lac. Clădirea menține un profil scăzut pe partea orientată spre verdeață, adică pe partea noastră, cum ar fi, cu o secțiune în consolă ocupată de auditoriu și se ridică pe partea orașului. Clădirea de birouri stă pe coloane în formă de V, cu înălțime cuprinsă între 9 și 12 metri, permițând utilizatorilor autostrăzii să vadă zona verde din spatele clădirii, asigurând totodată că niciun angajat nu este condamnat la vedere la terasamentul autostrăzii. Ridicarea clădirii în acest fel a permis și spațiu la nivelul solului pentru o zonă de intrare spațioasă. Holul de la intrare cu geam este înconjurat de peluze verzi, iar pe sub clădire se află un drum de apropiere pentru taxiuri, autocare și alte vehicule. O parcare și un garaj pentru biciclete sunt situate sub nivel. E o clădire frumușică, dar ciudățică. Oana zicea că îi se pare că seamănă cu un miriapod, date fiind aceste piciorușe, coloanele astea. Ei zic că ar fi mai degrabă o navă, unde are forma asta așa de... Alții zic că ar fi un pantof. Are alură și de navă și de pantof. Și de pantof. Alții zic că ar fi o mașină de tuns iarba. Asta nu știu ce să zic. În orice caz, nu e o clădire, să zicem, prea normală, așa e ceva ieșit din comun. Ne place, nu ne place, e arhitectură nouă, din 2012 proiectul, apropo, din 2012, un proiect gândit de cei de la Meijer en Van Schuten. Aceștia sunt proiectanții clădirii. Finalizată în 2002, dar din 2012 a fost preluată de ING. Să ne continuăm drumul spre următoarele clădiri și sedii de aici, din zona de afaceri a orașului Amsterdam, din axa sudică. Toate sunt în zona asta de centură, de autostradă.
Ne aflăm lângă Facultatea de Îngrijire Medicală și Științe Sociale a Vrije Universiteit Amsterdam, iar fix lângă este o altă clădire aparținând acestei universități, acestei facultăți. Momentan avem în imagini ce se află împrejur, clădirile astea superbe de jur împrejur. Aici avem clădirea asta cu design curbat și organic, o clădire în formă ovală cu fațade din sticlă și panouri metalice, oferind un aspect futuristic și dinamic. E proiectată de Jeanne Deckers Architecture, finalizată în 2005. Construcția se remarcă prin spații deschise și luminoase, care creează un mediu de învățare modern. Un atrium spectaculos este inclus la interior, unde lumina abundă, lumina naturală. De asemenea, conceptul ăsta este unul sustenabil, cu materiale utilizate și designul eficient energetic reduc impactul asupra mediului. O clădire, iată, dezvoltată pentru facultate, pentru universitate. Haideți să mergem către următorul punct, nu știu, cred că mergem încolo, nu? Ne îndreptăm. Hai să parcurgem. Foarte animată zona asta și sunt foarte mulți studenți. Hai să mergem. Mulți studenți. Nu ne așteptam, căci imediat lângă e autostrada și noi când am venit pe autostradă, când am intrat în oraș, e ca o zonă industrială, adică ai impresia că ești într-o zonă industrială, dar nu ești. Totul este pietonal, totul este prietenos pentru bicicliști, pentru mijloace de transport în comun. Ia uite-le aici. Bine, aici apare să fie cap de linie. În orice caz, e cap de linie de la Pipera. Știi că zona Pipera, zona de business, și aici e Pipera, Aurel Vlaicu, habar n-am. Dimitrie Pompeiu. Chiar aici în Zuidas, care este districtul de afaceri al Amsterdamului, după cum vă povesteam și mai devreme, avem și această clădire interesantă, The Rock se numește, finalizat în 2009. Este un turn de birouri înalt de 90 de metri, proiectat de celebrul arhitect Eric van Egeraat, remarcându-se prin designul său sculptural. Design inspirat din natură, o fațadă neregulată cu linii asimetrice și colțuri ascuțite imită aspectul unei stânci erodate, de unde și numele de The Rock. Clădirea combina sticla, aluminiu și piatră naturală, oferind un joc de lumină și umbre spectaculos pe fațadă. Interiorul este proiectat cu luminozitate maximă, utilizând pereți de sticlă și tavane înalte pentru a crea un mediu de lucru modern. Sustenabilitate și eficiență energetică, pentru că The Rock folosește tehnologii avansate pentru reducerea consumului de energie și a emisiilor de carbon. Prin combinația sa de design avangardist și funcționalitate, The Rock a devenit un reper arhitectural important al Amsterdamului și un simbol al inovației în Zuidas, în acest district de business. Ne uităm un pic și la dreapta. De fapt, oriunde ne uităm aici în districtul ăsta, vedem atât de multe proiecte și atât de multe clădiri interesante, proiecte noi, proiecte wow, care te lasă cu gura căscată. Doar că e o singură, nu știu să spun, o chestie pe care nu mi-o explic. Și vedeam și mai încolo, hai să mergem un pic mai încolo. Chiar aici unde se construiește, uite. Deci asta e construită imediat lângă frumusețea aia și lângă aia care, hai să zicem, e mai puțin frumoasă. E un proiect lângă un alt proiect, la o distanță, nu știu, de 10-20 de metri și nu-ți mai permite să te bucuri de frumusețea, nu poți să mai observi, nu poți să mai analizezi clădirea, că de asta încercam să găsim și o de asta, o perspectivă din care să putem admira The Rock, să putem admira clădirea. Și nu o găsești, pentru că e înconjurată de alte clădiri frumoase, de alte proiecte și nu te mai poți bucura de ele. Ceea ce nu mi se pare prea ok, nu? Da, nu știu, probabil că regimul zonei fiind industrial, mă rog, e un district de business, da. E la extremitate, dar nu știu ce au făcut aici. Păi, probabil ce au făcut și în Pipera, probabil... Da, dar e Pipera, aici nu e Pipera. Da.
Sunt Aici e... clădiri mai mișto și clădiri mai puțin fericite, dar toate sunt foarte îngrămădite. Și asta nu înțeleg de ce fac treaba asta. În orice caz, noi acum, uite, aici... Poate pentru că ei salvează foarte mult din spațiu pe zona rezidențială, în așa fel încât să aibă foarte multă lumină, să aibă nu știu ce, bla bla bla. Poate pe zonele astea nu mai fac o derogare de la... Zici că nu mai fac derogare? Și atunci de ce mai fac proiectele astea care sunt de milioane și milioane? Uite și tu ce e aici, între cele două clădiri, 3, 4, 5, uite ce aglomerație e. Uite ce aglomerație. Astea din extremă de aici au apărut după Văroa. Uite ce aglomerație e. Uite cum merg oamenii și nici măcar nu se pot uita în sus să vadă. N-ai. Nu prea înțeleg. În orice caz, hai să mergem mai departe, să vedem ce mai găsim.